Salutare dragilor! Eu sunt Florentin, proful de română și astăzi v-am pregătit mai multe texte scurte care conțin diferite greșeli pe care vreau să le identificăm împreună. Înainte să începem, vreau să vă citesc un scurt citat dintr-o carte pe care am citit-o luna aceasta împreună cu elevii mei de la școala gimnazială Dora Dales din Bucșani. Am înființat un club de lectură alături de colega mea, profesoara Dorina Enache, pe care sper să o cunoașteți cât de curând într-un vlog viitor. Ați văzut că am tot făcut activități împreună cu dumneaei, este o profesoară minunată și am înființat acest club de lectură unde ne-am propus ca în fiecare lună, noi împreună cu elevii noștri, să citim o carte, iar la sfârșitul lunii ne întâlnim și discutăm despre cartea respectivă, ce le-a plăcut copiilor, ce nu le-a plăcut, ce i-a impresionat și diferite alte aspecte. Și ne-am propus, în cadrul acestui club, pe lângă lectura propriu-zisă a unei cărți, să le dezvoltăm abilitățile de socializare sau de a vorbi în fața celorlalți. Cartea pe care ne-am propus-o pentru luna septembrie se numește Oscar și Tanti Roz și este aceasta. Nu este o carte foarte groasă, deci poate fi citită în câteva ore. Iar citatul pe care vreau să vi-l citesc sună cam așa. Dacă mi-ar păsa de ce gândesc proștii, n-aș mai avea timp să văd ce gândesc oamenii inteligenți. Și chiar discutam zilele trecute cu un prieten că orice am face, întotdeauna va fi cineva care va face mult mai bine decât tine. Lucru care poate fi adevărat și care mă bucură. Eu mi-aș dori să ne trecem cu toții în lucruri bune, în fapte bune, da? Din care are de beneficiat cineva. Iar acum, haideți să vedem care sunt aceste texte pe care vi le propun, aceste scurte propoziții sau fraze pe care vreau să le analizăm. Le veți primi aici cu greșeli cu tot și vă voi lăsa câteva secunde să vedem ce greșeli reușim să identificăm. Prima propoziție. Copii, puneți jucăriile în aceeași cutie cu celelalte. Ia să vedem. Trebuie să identificăm aici 3 greșeli. Da? Vă mai las câteva secunde. Bun. Prima greșeală este lipsa virgulei după substantivul copii, care este în cazul vocativ și noi știm că vocativul se izolează prin virgulă. Da? E o adresare și atunci după orice adresare noi trebuie să punem virgulă. Ana, vino cu mine. După Ana pun virgulă. Sau când spun la mulți ani, Andrei. La mulți ani, virgulă, Andrei. O a doua greșeală este verbul puneți, care trebuie să se scrie legat, într-un singur cuvânt. El se poate scrie și așa, cu cratimă, dar când este vorba despre unul singur, despre tine, da? Matei, puneți jucăriile, da? Pune jucăriile tale. Dar în contextul acesta, unde avem un plural, da? Puneți, îl scriem într-un cuvânt. Și a treia greșeală este la pronumele aceeași, care nu se scrie cu i, ci se scrie cu ee. Aceeași cutie. Și el se poate scrie în forma aceasta cu ia când este vorba de un plural. Aceiași băieți. Acolo scriem cu ia. Dar când e vorba de un feminin singular, da, scriem cu 2e. Și aceasta este forma în care ar fi trebuit să apară această propoziție scrisă corect. Copii, virgulă, puneți jucăriile în aceeași cutie cu celelalte. Mergem mai departe. Uite-te la elefanții a căror colți te-au impresionat. Vino să-i vezi. Suntem fermi convinși că vei fi fascinat. Și aici avem 1, 2, 3, 4, 5 greșeli. Haideți să vedem dacă reușiți să le identificați pe toate 5. Da? Bun, prima greșeală, de fapt primele 2 greșeli, se află în prima propoziție. Uite-te la elefanții a căror colți te-au impresionat. Prima greșeală este la uite-te. Forma corectă este uită-te. Da? Nu zicem uite-te. Există și interjecția uite când spun uite ce frumos este afară. Dar când ne referim la verbul a te uita, forma corectă este uită-te. Și bineînțeles la
a căror colți, unde corect era ai căror colți. Da? Deci uită-te la elefanții ai căror colți. Următoarea greșeală este la vino să-i vezi. Vino scriem într-un singur cuvânt. Și ultimele două se află în ultima frază. Suntem fermi convinși că vei fi fascinat. Da? Corect vom spune suntem ferm convinși și că vei fi fascinat, nu fascinat. Textul corect este scris așa: uită-te la elefanții ai căror colți te-au impresionat, vino să-i vezi, suntem ferm convinși că vei fi fascinat. Trecem la cel de-al treilea text. Cel mai bun prieten a meu are decât o bicicletă pe care colegii o iau să se plimbe. Uneori mai cad datorită vitezei. Și aici avem 1, 2, 3, 4, 5, 6 greșeli pe care trebuie să le găsim. Da? Prima greșeală este cel. Cel care se scrie legat, într-un singur cuvânt. Cel mai bun prieten a meu, al meu, are decât o bicicletă. Da? Aici trebuia să folosim semiadverbul doar. Da? Are doar o bicicletă. Decât se folosește în contexte negative. Da? De exemplu, nu are decât o bicicletă. Dar în contextul nostru trebuia să-l folosim pe doar. El are doar o bicicletă pe care colegii, cu 2 i, o iau să se plimbe. Iau, aici, fiind verbul a lua, trebuie scris legat. Uneori mai cad datorită vitezei. În locul lui datorită ar fi trebuit folosit din cauza. Da? Datorită se folosește într-un context pozitiv. Am luat nota 10 datorită ție. Într-un context negativ, cum este aici, pentru că nu cred că e nimic pozitiv în a cădea de pe bicicletă, ar fi trebuit folosit din cauza. Da? Uneori mai cad din cauza vitezei. Da? Deci reținem datorită se folosește într-un context pozitiv, iar din cauza într-un context negativ. Cea de-a patra frază. Se merită să vizităm câți mai mulți prieteni, luând în vedere că fiecare dintre aceștia vor fi încântați să ne vadă. Ia să vedem, avem 1, 2, 3, 4 greșeli. Da? În primul rând, la se merită, corect spunem merită, acest verb nu este reflexiv în acest context, deci nu avem de ce să spunem se merită să faci asta, se merită să te uiți la acest film, da? Nu se merită să mergi afară noaptea, da? Corect spunem merită, merită să te duci acolo, merită să vezi acest film, nu merită să te întâlnești cu persoana respectivă, iar în acest context, la fel spuneam, merită să vizităm câți mai mulți prieteni. Corect este cât mai mulți prieteni, luând în vedere. Da? Nu spunem luând în vedere, ci având în vedere că fiecare dintre aceștia vor fi încântați. Aici avem o problemă de acord. Da? Cu fiecare facem acord la singular. Și vom spune că fiecare dintre aceștia va fi încântat să ne vadă. Fiecare va fi încântat să ne vadă, dar nu spunem fiecare vor fi încântați. Deci trebuie să facem și aici acordul la singular. Și așa trebuie să apară această frază scrisă corect. Merită să vizităm cât mai mulți prieteni, având în vedere că fiecare dintre aceștia va fi încântat să ne vadă. 5. Vreau să merg la operă cât și la teatru. Aici avem doar două greșeli. Atenție, nu avem decât două, da? Avem doar două. În primul rând, dacă l-am folosit acolo pe cât, i-ar trebui în față un atât. Da? Vreau să merg atât la operă cât și la teatru. Iar a doua greșeală este lipsa virgulei din fața lui cât. Da? Vreau să merg atât la operă, virgulă, cât și la teatru. Da?
atât, puncte, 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 cât, puncte, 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 da? Și înainte de cât trebuie să punem virgulă, da? Vreau atât mere, virgulă, cât și pere. Da? Această frază trebuia să fie scrisă: vreau să merg atât la operă, virgulă, cât și la teatru. 6. La capătul străzii aceleia vei găsi 12 biciclete. Și aici avem 3 greșeli. Haideți să le găsim împreună. La capătul străzii aceleia vei găsi 12 biciclete. Prima greșeală este clar străzii, care se scrie cu 2i. La capătul străzii aceleia, aceleia, da? Nu zic acelea. Pot să scriu și acelea. Când spun, nu știu, fetele acelea sunt verișoarele mele. Dar în acest context, spun străzii aceleia, vei găsi nu 12 biciclete, ci 12 biciclete. Dar reține că numeralul 2, da, face acord în funcție de gen. 2, 2. Iar bicicletă, o bicicletă, două biciclete, este un substantiv de genul feminin. Prin urmare, forma corectă va fi 12 biciclete. Spun 12 fete, nu spun 12 fete, pentru că nu spun 12 băieți, dar spun 12 băieți, dar 12 fete, 12 biciclete. La fel voi folosi și ora 12, tocmai pentru că ora este de genul feminin, nu spun ora 12 și nu spun nici clasa a 12-a, ci spun clasa a 12-a. Da? Deci reținem, cele 3 greșeli sunt la capătul străzii cu 2i, aceleia, vei găsi 12 biciclete. Mergem mai departe la cel de-al 7-lea enunț. Mi-ar fi plăcut să fi parcurs acele trasee și să descoper locuri nemai văzute. Și aici avem tot 3 greșeli. Haideți să le vedem împreună. Mi-ar fi plăcut să fi parcurs acele trasee și să descoper locuri nemai văzute. În primul rând, prima greșeală este la să fi parcurs. Aici avem un conjunctiv perfect, iar fi este un verb auxiliar care se scrie cu un singur i. Să fi parcurs. Fi cu un singur i. Să nu confundăm cu să fi cu minte, unde acolo să fi e un conjunctiv prezent și acolo într-adevăr scriem cu 2 i. Dar la să fi venit cu tine era mai bine, să fi venit, fi se scrie cu un singur i. La fel și în exemplul nostru, să fi parcurs cu un singur i, acele trasee, da? Cu 2 e, fără i, acele trasee, și să descoper locuri nemai văzute se scrie într-un singur cuvânt. Nemai văzut, da? Nevăzut, nemai văzut, da? În cazul acesta, nemai văzute. Deci, transcriem această frază, acest enunț corect astfel: mi-ar fi plăcut să fi parcurs acele trasee și să descoper locuri nemai văzute. Ajungem la cel de-al 8-lea text. Mi-ar place să vin și eu cu tine. I-am spus lui mama să mă lase, dar mi-a zis să nu o inervez pentru că are mult de lucru la servici. Și aici avem 1, 2, 3, 4, 5 greșeli. Haideți să le găsim împreună. Mi-ar place să vin și eu cu tine. Prima greșeală este desigur la verbul mi-ar place, pe care corect ar trebui să-l pronunțăm și să-l scriem mi-ar plăcea. Da? Mi-ar plăcea să vin și eu cu tine. I-am spus lui mama să mă lase. I-am spus mamei, avem un dativ, i-am spus mamei să mă lase, dar mi-a zis, ce trebuie să punem noi înainte de dar când este conjuncție? Da? Virgulă. Să mă lase, virgulă, dar mi-a zis să nu o inervez. În contextul acesta ar trebui să folosim verbul enervez. Inervez sau a enerva și a inerva sunt paronime. Da? Cu două cuvinte, cu forme apropiate, dar cu sensuri diferite. Iar în acest context ar fi trebuit să folosim enervez. Enervez există ca verb, dar nu în acest context. Da? Mi-a zis să nu o enervez pentru că are mult de lucru la servici. Servici e un cuvânt destul de des folosit în această formă, dar
Forma lui corectă este serviciu. Da? Are mult de lucru la serviciu. Și la fel spunem și dacă mă refer la acel serviciu de cafea, dar nu servici. Nu știu să există un cuvânt în forma servici. Așa că vedem acest text scris corect. Mi-ar plăcea să vin și eu cu tine, i-am spus mamei să mă lase, virgulă, dar mi-a zis să nu o enervez pentru că are mult de lucru la serviciu. Și ultimul enunț, am vorbit cu tata să-mi iei un rucsac nou. Aici avem două greșeli pe care cred că le-ați văzut. Am vorbit cu tata să-mi ia un rucsac nou. Cuvântul acesta nu se scrie cu X, cum se scrie, de exemplu, excursie sau examen sau extraterestru, ci se scrie cu KS și atenție și la accent. Nu pronunțăm rucsac cu accentul pe A, ci pronunțăm rucsac cu accentul pe U. Legat de să-mi iei, vreau să fac o precizare, toate vlogurile pe care eu le fac și toate formele corecte pe care le recomand sunt cele conform normei literare actuale, da? Conform normei academice. Mă refer la limba română standard, nu la diferitele variante regionale sau diferite forme de grai. Da? Deci ne raportăm la limba standard. Și atunci forma corectă este am vorbit cu tata să-mi ia un rucsac nou. Cam acestea au fost textulețele, că n-au fost texte ample, sau fraze, enunțuri, cum vreți, pe care mi-am propus să le dezbatem astăzi. Cred că aceste exerciții sunt utile atât elevilor, da, și în special în clasa 8-a, cei din clasa 8-a au la evaluarea națională un exercițiu în care trebuie să corecteze anumite greșeli frecvente, cât și celor mari, pentru că nu e așa, cu toții greșim, dar important este să nu persistăm în greșeală și să ne dorim să ne corectăm. Da? Pentru că limba română este, sau modul în care vorbim, este o carte de vizită pentru noi în fața celorlalți. Dragilor, acesta a fost vlogul de astăzi. Sper că v-a plăcut și sper că ați identificat cât mai multe greșeli, pentru că asta spune că stăpâniți bine limba română, iar dacă s-a întâmplat să nu le identificați pe toate, nu este nicio problemă. Sper doar că v-ați lămurit de ce unele forme sunt corecte în defavoarea altora și să nu mai existe probleme de acum înainte. La revedere!